Avem aici ax cu pinion melcat John Deere. Acesta este un producător, acesta alt producător. Este același lucru, numai că ăsta vine mai apropiat de original. Originalul, când se montează din fabrică de la John Deere, vine așa, nu vine prins cu piuliță, vine dintr-o bucată. Vorbim de axul acesta. Vine băgat în corpul înodător și deasupra lui vine pinionul acesta. Este același ax, numai că sunt doi producători diferiți. Ax cu pinion melcat.